Eu fac singur. În pula mea că nu mai fac nimic, nu mai pot. Am dat... Mă face, mă, pulă! De-aia se pune, nu mai vor jocul doar stomacul. Nu mai pot. Doar nu mă fut-o Dumnezeu, ia cum să umfla. Hai mă faceți, bă! Hai, bagă! Oage pula mea ce mă usură de ani. Pune-mi mare cheamă! La 5! La 4! Faci unul cum eu mă pulă. Eu fac unul cum eu nu mai fac. Nu mă pulă, nu mai fac. Mă tâp în cură. Nu mai fac, nu mai fac, să-mi bag pula. Dezvârim în apă. Nu știu cum pula. Ia, Sergiu, nu vrea să mai fac.